Pe sub aia. Ia saltă, bă, mâini cu copilul sus. Stai puțin, stai. Bă, legi un picior și fă bă. Aveți oxigen? Nu, înaintea lui să fie în fața lui. Nu. Bagă pe oxigen cu tubul ca să nu-i... Faceți copilul sus, bă. Ia-o, vezi cum asta că se reglează? Da. Ai emoții. Frică ție? Da. Strânge-o. Ce ai de făcut acolo? Ți s-a zis Nu ce e trebuie bine, să faci? trebuie Da, să-l iau, să-l scot de acolo, să-l iau de aici. Așa ca să vă... E strânsă asta pe cap? După mânuță, după cap aici și pe după mânuță pe aici și o strânge în jurul pieptului aici, da? Asta faci. Dăm las pentru mai altă. Uite așa, da? Și pe după, pe sub umeri și pe sub, așa. Și după aia o strângi. Se mai deschide. Da? Așa, bă. Bă, verificați-l. Bă, Cristi, îl verifici la intrare. Băi, și de un meu de oxigen. Cu ce Băi, Gianni, băi, și Cordița, mai strânge cordița la mine. Florul. Bă, Florul. Să vezi ce treacă de șoldă. lasă părule, Cristi, verifică-i cordița la mine. Alo! Nita, domnul. Ținem de copil prima dată să verificăm. Radule. Hai să încercăm să ținem. În același timp! Ușor, vorbește unul. Ușor. Dar fără liniște! Nu vorbi 10! Nu mai face să auzi! Dă-i drumul. Hai! Ține picioarele. Hai, vorbiți toți, că dacă vorbiți toți nu mai aude nimic copilul! Țineți drept, că dăm la toate trei odată! Ușor! Hai că e bine, e bine! Ușor! Ce șor, ce unul copilul mic. Ia-l pe mic, ia-l pe mic! Lasă-l aici! Hai să-l dezbrăcăm pe ăla. Ușoare, ușor, nu speriați. Hai să copilul! Copilul la doctor, acolo! Ușor! Du copilul la ambulanță. Aici! Mai bine de mult. Unde ne băgăm? Hai să băgăm să vedem apa aia în spate. Nu lăsați copilul să pătimească. Bravo, tata. E băiatul noastră? Nu e tată. Dar o să fie copilul nostru. Al segăl. Lasă-l la mine, lasă-l la mine. Bine, scosoră. Ești erou aici? Da. Gata, Cum a fost? Bine. ia și dă Ți-a interviu. fost frică? Nu. Ia ține, cum? Povestește. Am intrat acolo, am dat de două ori din picioară să mă scoate și l-am apucat de mâini. Și l-am scos. Și ți-era frică că poate scapi? Nu mi-a fost frică, că l-am apucat bine. Dar ți-a fost puțin frică atunci când ai intrat? Prima oară acum da, dar după aia nu mi-a mai fost frică. Era departe? Pește, foc acolo, pește. Nu. Era speriat copilul? Da. Bravo, felicitări. Cum te cheamă? Cristi. Și mai cum? De chiar Marian Cristian. Ce vârstă? Operațiunea a constat în scoaterea copilului din tuburile acestea pe care le vedeți în față și le-ați filmat și dumneavoastră. Până la urmă, cu ajutor, exact, am luat un excavator, am început, după cum ați văzut, am extras câte un tub, ca să putem să intrăm în zona unde se poate respira. Deci unde copilul... Deci în jur de 30-40 de oameni. Ați văzut și dumneavoastră se lăceau și localnici. Deci pe lângă cei care au intervenit de la ISU, am avut și localnici. În 18 ani de experiență, cred că cel mai greu cascar l-am avut. Cum ați decis să intre copilul de 14 ani? Copilul înainte, cum am spus și la colegii dumneavoastră, a fost instruit, ați văzut foarte bine aici, a avut, de asta ați văzut că prima dată... greu să luați o asemenea decizie să Foarte băgați greu, în copil? foarte greu, deci foarte greu. Foarte frică. Am și eu copii acasă și știu ce înseamnă viața copiilor. Dar, având în vedere că am salvat 2 vieți în loc de una,
Mă bucur foarte tare. Operațiune dificilă. Trage de asta. Cristina, ghidez cu față, da? Blocat?